Salutare toată lumea și bine ați venit la un nou episod din Joe and Momo. Hai să continuăm, am ajuns la level 9. Hai să ne mișcăm destul de repede. Bă, cred că trebuie să fac asta pentru început, ok. Acum o să vină nebunia asta la mine ca să sar eu pe ea, ceea ce e super super ok. Și deja avem prima salvare și nu uitați, oh my god, mă moară copacul. Nu uitați să lăsați cât mai multe like-uri dacă vreți în continuare episoade, să strângem cât mai multe. Ok, luăm chestia asta, acum ăsta probabil o să trebuiască să dea jos cutia, nu? Ok, ca să apese butonul. Și acum ce ar trebui să fac? Oare dacă apăs butonul ăsta se deschide și... Nu, nu se deschide și asta. Ar trebui să împing cutia, deși nu... Oh, ba da, uite. Perfect, am ajuns deja destul de departe. Bă, da, mă enervează. Mi-au zis foarte mulți în comentarii să-i pun numele Kiki. Nu-mi prea place numele Kiki, așa că nu cred că o să-i pun numele ăsta. O să-i zicem Momo pentru început. E un nume destul de drăguț și probabil ăsta e și numele lui real. Nu sunt sigur, dar probabil. Ok, mergem pe chestia asta. Oh, bun, perfect. Mamă, o grămadă de bănuți. Și nu prea contează aici să iei neapărat toți bani, dar e mai recomandat să iei pe toți. Că îți dă medalii și chestii și... Na, nu, ne plac medaliile. Ia stai, ce face asta? Scoate asta, ok. Oare să mă ajute? Cred că asta ar trebui să meargă aici, să apese pe asta. Și o să apăs pe asta, ok, perfect. Oh, mamă, ești nebun. Deci gândiți-vă câtă logică are joculețul ăsta. Chiar dacă e un joculeț destul de mic și e un... joc indie, are o grămadă de logică. Și mi-au zis mulți în comentarii: eu, Max, nu mai promova jocuri nașpa. Frate, e un joc pe care îl joc pentru că îmi place mie. Și dacă îmi place jocul, îl joc. Așa e normal, nu? Mamă, ești nebun, cum a reușit să cade pe cutia aia? Pleacă că te moară chestia aia. Ok, bun, bun, bun. Până aici o ducem bine. Îl folosim pe Momo ca să urcăm aici. Hai mă și tu. Bun, bun, bun. Deja suntem la level 10. Probabil o să devină din ce în ce mai greu. Ia, ce ar trebui să facem aici? Hai să luăm și pe Momo cu noi, pentru că s-ar putea să ne ajute. Cred că trebuie să arunce chestia asta jos. Ok, perfect. Deci totul are logică, știi? E foarte, foarte bine gândit jocul. Oh, ok. Mamă. Holy fuck. Vă dați seama câte gen... E sistemul super bine făcut. Mă rog, așa la toate jocurile. Gen și la Limbo era super bine gândit tot. Dar Limbo deja e un joc destul de vechi și nu mai are rost să-l jucăm. Bă, Momo, stai aici. Cum mișcăm chestia asta? Oare dacă o împinge Momo? Oh. Holy fuck. Aș încerca să omor copacul, dar nu cred că e posibil așa ceva. Așa că mai bine nu încercăm. Ia. Yeah. Deci Momo face toată treaba aici. Ok, nice, hai că am trecut. Mă enervează că trebuie să-l aduc mereu pe Momo, frate. Adică ar trebui să ne urmărească gen și să treacă prin chestii. Am făcut 3 bănuți gen. Am luat toți bănuții la levelul ăla, ceea ce e super, super ok. Aici cred că aruncăm asta, apasă butonul. Și acum ce ar trebui să fac eu ca să... trec mai departe. Păi ești nebun. Nu merge să sar aici. Oare îl trimitem pe ăsta și după aia vedem noi cum facem? Oare dacă apăsăm maneta asta? Nu, nu cred. N-are legătură. Trebuie să urc acolo sus. Nu știu exact cât de posibil e sau dacă e posibil. Ar trebui să fie. Cred că trebuie să sar de aici. Oh, ok. Ok, că era mai posibil decât credeam eu. Și acum asta probabil trebuie... Ok, hai că am ajuns eu aici. E bine și probabil zic de foarte multe ori ok, însă atâta timp cât trebuie să... Bă, Momo, ce mi-ai făcut? M-am bătut de el, ești nebun. Ok, hai vină cu mine. Sărim, luăm bănuțul ăsta pentru că bănuții ne ajută. Avem nevoie de toți banii, nu știu, ca să facem și noi score record. Să fie, știi? Ok,
Chestia asta nu funcționează, ar trebui să apăs pe ceva, oare aici? Oh, ok, nice, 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 nice. Și acum îl folosim pe Momo. Sau, de fapt putem să mergem oricum. Dar totuși cred că avem nevoie de Momo. Nu poate să împingă el cutia aici, nebun. Deci trebuie să ajung eu acolo. Am înțeles, am înțeles. Trebuie să ajung eu, dar n-am cum să ajung acolo. Doar pe partea asta. Așa că hai să mergem pe partea aia, pentru că probabil ăsta e lucru pe care trebuie să-l facem. Suim aici. Bun, bun, bun. Și împingem cutia. Nu înțeleg care-i sensul. Ok. Pe asta o puteam folosi să mă urc, mă rog. Noi l-am luat pe Momo cu noi. Nu înțeleg care-i chestia cu asta, pentru că oricum tonul sare acolo. Și acum cum trecem? Sincer, oh, stai. Oh, acolo sus e ok. Bă, putem să ajungem acolo, nu? Ar trebui să putem. Poate trebuia să facem chestia asta folosindu-ne de cutie, dar mă rog, n-are niciun fel de rost să folosim cutia atâta timp cât îl avem pe Momo cu noi. Bun, și am trecut și de nivelul ăsta. Hai să trecem la level 12, Mining Truck 2. Oh, fuck. Nu cred că trebuia să sar acolo. Cred că trebuia să-mi continui drumul. Mă rog, ca să luăm niște bănuți în plus, dar bănuții sunt buni, așa că nu regret nimic. Ăsta l-aruncăm aici jos ca să putem sări și noi. Cu ăla nu cred că facem nimic. Aici Momo o să mă care. Și aici nu știu ce ar trebui să fac. Probabil Momo trebuie să ajungă acolo sus. Ah, ok, hai, care logică. Am salvat, deci totul e bine până acum. Și de asta voiam să zic că nu sunt sponsorizat de jocul ăsta. E un indie game, adică făcut de o persoană care nu lucrează pentru o firmă sau ceva. Deci n-ar avea buget să sponsorizeze, știi? E pur și simplu un joc care mie mi se pare super interesant. Și chiar e interesant, părerea mea. Ok, hai că a căzut acolo. Și acum eu cum ajung acolo? Pe aici. Bun, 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 bun. Sau nu? Nu-mi cap, ești nebun? Oh, trebuie să facem asta. Dacă merge Momo și dă chestia asta de pe buton. Ok, asta trebuia să facem aparent. Și acum suntem Gucci to go. Mama, am luat o grămadă de bănuți. Deci vă dați seama cum ar fi jocul ăsta fără Momo. Spre deosebire de Limbo, bine, știu că Limbo e un joc super, super bun, dar spre deosebire de Limbo aici trebuie să gândești să faci totul în doi, știi? Gen și cu animăluțul ăsta. Mamă, mamă, mamă. Albina asta mă enervează pe mine foarte rău. Dar nu prea știu ce aș putea să-i fac. Vreau să iau și bănuțul totuși, înainte să finalizez acest nivel. Am impresia că în română se zice nivel și în engleză level. Cred că așa e, nu sunt sigur. Ok, level 13, de domino. Ok. Suntem tot mai aproape de iubita mea. Zicea cineva, Max are iubită. Sau chestii de genul ăsta. E ceva într-un joc, știi? Dar na, poate chiar am. N-o să știți niciodată, glumesc. Mamă, unde l-am lăsat pe Momo, ești nebun? Trebuie să-l aducem și pe el, pentru că fără el nu putem face nimic. Oh, nice. Nici măcar n-aveam nevoie de el aici, aparent. Dar avem acum nevoie de el. Ia stai, dacă îi fac loc să treacă și el cu mine. Ok, nice. Sărim aici și luăm bănuții. Mamă, am ratat un bănuț acolo, dar nu mai... Hai să mă duc după el, de fapt că pot. Avem nevoie și de Momo să ne ajute. Nu știu dacă e Momo numele perfect, dar cred că ăsta e numele lui real, deci ar fi ciudat să-i punem alt nume când îl cheamă așa, știi? Mamă, lupul ăla ce face? Merge în aer? Bun, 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 bun. Ăsta vine aici, deci eu o să pot să trec fără probleme. Hai, Momo, și tu. Avem nevoie de tine.
Stai puțin. Acum, oare poate Momo să dea asta de aici? Nu cred, așa-i? N-are cum. Ok, așa că nu mai ne complicăm cu așa lucruri grele. Oh, uite aici. Trebuie mereu să te uiți la indicii. Știi că sunt o grămadă de... Gen, mereu o să existe o posibilitate. Pentru că dacă n-ar exista o posibilitate, ar fi un joc imposibil. Și asta nu e un joc imposibil. Ok, level completed. Level 14, Deep Well. Oh my god. Credeam că o să cadă aia pe mine și mă moară. Mamă, ești nebun? Ok, acum trebuie să sărim, vino. Nice. Și drumul ăsta pentru ce? Să treacă Momo? Nu, nu cred. Hai, suete pe Momo. Fuck, de ce am sărit acolo? Bun, luăm bănuțul ăsta. Mamă, ești nebun, trebuie să ajungă la... Stai, cum ar trebui? Stai puțin. Oare ar trebui să facem așa? Pentru că nu prea cred, dar... Ok, nice, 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 nice. Momo n-a murit, Momo e bine. Și acum, mamă, ești nebun, destul de greu aici. O trebuie ceva gândire și ceva practică. Pentru că altfel nu reușeam. Ia stai. Nice, am salvat. Oh my god. Pare să... Are rost să mergem aici jos? Ar avea că luăm bănuți în plus. Ok, hai. Acum vin înapoi. Cu cât mai mulți bănuți, cu atât mai bine. Mamă, cum îl urmărește ăsta? Oh, cred că trebuie să meargă atunci când... Hai, mă! Oh, apasă... De-aia se întâmplă chestia asta, că apasă ăla pe buton. Nice, nice, nice. Și acum cum fac? Cum dau ăsta la o parte? Sau nu trebuie să dau? Nu, cred că trebuie să fac așa. Și am ajuns aici. Și acum vine și... De fapt, fac asta și iau și cufărul cu bănuți. Ok, nice. Și mergem mai departe. Mă rog, finalizăm nivelul probabil. Nice. Bun. Oricum, cam atât pentru acest episod. O să mai facem în continuare joculețul ăsta zilele viitoare. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați un like. Suntem tot mai aproape să ne salvăm iubita și noi ne vedem data viitoare. Am ajuns la level 15, ești nebun? Mai avem ceva totuși ca să terminăm jocul, dar încet, încet o să-l finalizăm și în următorul episod s-ar putea să ajungem într-un nou tărâm. S-ar putea. Pa, pa!